Revenim cu o nouă veste, o veste bună, care vine în urma protestului de la Berlin. Suntem bucuroși să aflăm că așa de repede, deja Dumnezeu a început să lucreze și pentru ceilalți copii, ai familiei Furdui, care sunt captivi la Jugendamt. Astăzi am primit vestea că de acum Lea Furdui, fetița cea mai mică a familiei Furdui, va putea vizita părinții și familia de 2 ori pe săptămână, ceea ce pare a fi un orizont bun. Totuși, dragi creștini, vă motivăm să fim alături de familia Furdui în continuare, pentru ca Dumnezeu să dea o izbândă deplină și toți copiii să fie eliberați, iar în final să se poată povesti despre o mare victorie dumnezeiască, o minune prin care doar Dumnezeu să fie glorificat. Pe curând, doar cu vești de biruință, o seară binecuvântată vă dorim!